A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor băuțea pasul și îl îndreaptă, lângă fereastra unde în colțul ceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe măr răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări cu răbii negri duce. Îl vede azi, îl vede mâine, astfel dorința-i gata. Iar îl privind de săptămâni cade dragă fata. Cum ea pe coate-și răzima visând alei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu s-aprinde el în ori și care sară spre umbra negrului castel când ea o să-i apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă în odaie, deși în curecile-i scântei o mreajă de văpaie. Și când în pas întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă în luminiși pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși pe fața ei întoarsă. Iar îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea vorbind cu el în somn ofsând din greu suspină: o dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu, vină? Cobori în josul ceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește, și din atât necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor îl trece ca pe praf pe marginea ferestrei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăciul se încheie not pe umerele goale. Iar umbra fetei străvezie albă ca de ceară, umor frumos cu ochii vii ce scânteie afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmezi chemarea, iar cerul este tatăl meu, iar mumă mea e marea. Ca în cămara ta să vin să te privesc de aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O vin adorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palate de mărgean doi duce veacuri multe, și toată lumea în ocean de tine o să asculte. O, ești frumos cu numai în vis un înger se arată, dar pe calea ce-ai deschis noi merge niciodată. Strănin la vorbă și la por lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mor și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși noaptea vine, luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. I-a trebuit de el în somn aminte să-și aducă, și dor de-al valurilor dom de inimă o apucă. Cobori în jos luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzi se stinse de durere, iar cerul începe a roti și locul unde piere. Iar în aer rămân văpăi se întind pe lumea întreagă, și din a caosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițelei de păr coroana iar de pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru ciul se desfășor marmorele e brațe, el vine trist și gânditor și palid e la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc himeric, cu două patini fără sat și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult acum, și soare este tatăl meu și noapte-mi este muma. O vin adorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin în părul tău bălai să anim cu nun de stele, pe mele cerul să răsai mai mândră decât ele. O, ești frumos cu numai în vis un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde, și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor, dar nu înțelegi tu oare, căci eu acum sunt muritor și tu ești muritoare. Nu caut vorbe pe ales, nu știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu încei chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Dar mă voi naște din păcat primind o altă lege, cu veșnicia sunt legat și voi să mă deslege. Și se tot duce, s-a tot dus de dragul unei copile, s-a rupt din locul lui de sus pierând mai multe zile. În vremea asta Cătălin, viclean copil de casă, ce împle cupele de vin mesenilor la masă. Un pas ce poartă pas cu pas împărătesei rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăznesc cu ochii. Cu obrăjei ca doi bujori de rumeni bate vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arzo focul, e Cătălina cu ea cu ca să-ți